Față în față cu Marius Cocoș. Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Față în față. Astăzi discutăm despre un eveniment caritabil, despre un concert care s-a petrecut. Din păcate vorbim la trecut. N-am avut larga inspirație să discutăm înainte despre acest eveniment, dar și fără a ne aduce această contribuție, până la urmă a fost o reușită. E vorba de concertul caritabil de Crăciun, organizat de Fundația Umanitară Asist. Iar despre ce a fost, cum s-a întâmplat, care e destinația acestor fonduri care s-au strâns, câte fonduri s-au strâns, vom afla în cadrul ediției de astăzi a emisiunii noastre de la Cătălina Micliuc, vicepreședinte al Fundației Umanitare Asist. Sărmâna, bine ai venit alături de noi! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație și mulțumesc echipei Viva care a fost alături de noi și la această ediție a concertului caritabil și anul trecut și anul acesta, ca întotdeauna alături de noi. La noi e cumva 2 în 1 pentru că Ada a fost și din punctul ăsta de vedere a participat activ în echipa de colinde, ca să spunem așa. Dar hai să povestim puțin despre acest eveniment. Repet, acum, după ce s-a petrecut. A ieșit? A ieșit, bineînțeles, ne-am atins scopul. Noi organizăm acest eveniment de 2 ani. Anul trecut a avut loc tot la Biserica Romano-Catolică din Suceava și ne-am propus... E o locație nu mai bună pentru colinde, să ne înțelegem. Perfect, acustica este minunată pentru atmosfera sărbătorilor de iarnă. Anul trecut am reușit în urma concertului să dotăm secția de pediatrie de la Suceava cu pulsoximetre, aparate de aerosol, mini-frigidere și alte echipamente necesare copiilor de acolo și personalul medical. Înțeleg că e pe baza solicitărilor, adică secția de pediatrie. Ce aveți nevoie? Exact. Cam așa s-a Încercăm procedat. să identificăm nevoile din comunitate și să răspundem acestora cu ajutorul membrilor din comunitate, bineînțeles, pentru că ne bazăm pe donații din partea sucevenilor, care sunt foarte generoși în fiecare an și avem parte de sprijin și încredere din partea lor. Până la urmă este vorba și de încredere. Da, și mă bucur că se întâmplă lucrul ăsta. Asta înseamnă că, nu știu, în asemenea momente îmi dau seama că mai avem o șansă. Avem cu siguranță o șansă. Mai avem o speranță, adică ceva bun în noi tot a rămas dacă reușim să facem aceste lucruri. Anul trecut, în valoare de câte fonduri s-au strâns pentru... Donația finală a fost în jur de 76.000 de lei către secția de pediatrie. Donația finală. Da. Asta din câte știu sau cumva cam așa se organizează. Vine o fundație, organizează, cum e în cazul de față Fundația Umanitară Asist, se strâng niște fonduri și vine, completează până la suma necesară sau dublează suma. Exact. Cam așa Anul trecut și anul acesta, suma donată în seara concertului a fost dublată practic de Asist Software. Adică, de exemplu, anul acesta, în seara concertului s-au strâns 18.000 de lei, iar Asist Software a mai donat încă 36.000 de lei, urmând ca apoi să completăm, bineînțeles, cu donații din mediul online, care au continuat să vină și după concert și o donație din partea Clinicii Nova Optic care s-a alăturat, ajutându-ne astfel să ne atingem targetul din acest an. Și dacă este să vorbim despre anul acesta... Dar nu mă lași să conduc deloc discuția eu. Anul acesta a fost legată de strângerea de fonduri pentru ISU. Bun, dar să ne înțelegem că dacă discutăm aici de desideratul pentru acest an, nu erau fonduri, domne, pentru ISU, că ISU până la urmă, ținând parte sau fiind partea Ministerului Administrației și Internelor, sau cum se mai cheamă acum, nu ar avea o problemă din punctul ăsta de vedere în ceea ce înseamnă fonduri. Însă, tot așa ați identificat pe baza discuțiilor un necesar. Exact. Un necesar și anume, din ce am înțeles eu, dar nu, mai bine zi tu, ce au zis că au nevoie? Ei aveau nevoie de manechine CPR, adică manechine care sunt folosite de către voluntari și personalul paramedical pentru instruirea acestora în acordarea primului ajutor. Aceste manechine îi ajută pe cei din personalul paramedical să se antreneze, să poată executa foarte corect manevrele de resuscitare. În momentul de față, ISU Suceava deține doar un set de manechine, iar bineînțeles că ei sunt foarte mulți, printre altele 1000 de voluntari înscriși în programul lor Voluntari din Pasiune. Salvator din Pasiune exact. E o... De aceea și-au dorit să suplimenteze aceste seturi
și ne-au solicitat nouă dacă reușim cu ajutorul comunității sucevene să mai venim în ajutorul lor cu 3 seturi de astfel de manechine CPR. Valoarea lor totală ar fi de 58.000 de lei, lucru pe care noi l-am comunicat în cadrul concertului caritabil de Crăciun și cu ajutorul donatorilor am reușit zilele acestea să atingem acest obiectiv, urmând ca în zilele următoare să facem achizițiile și să ajungă în posesia celor de la ISU. Mie-mi place. Mă bucur. Salvator din pasiunea mie mi se pare un program absolut excepțional, pentru că până la urmă când ajungem în fața unei situații dificile, trebuie să știm ce să facem corect sau mai bine zis, nu de puține ori, ce e bine să nu facem. Iar acest ABC în ceea ce înseamnă operațiunea de salvare e foarte important. Iar din perspectiva asta mai spun că mă bucur că foarte mulți tineri accesează acest program. Spuneai 1000 de participanți la 1000 de voluntari? Da, așa au declarat cei de la ISU. Având în vedere că România se află pe ultimul loc în Europa în ceea ce privește acordarea primului ajutor, credem că este necesar ca noi, cei din comunitate, să ne aducem aportul și să le aducem la cunoștință oamenilor că pot să aibă și ei un impact în ajutorarea celor din jur. De multe ori, până la sosirea echipajelor paramedicale, noi putem să facem diferența între viață și moarte, ceea ce cu siguranță e important. Dar, repet, dacă știi, dacă nu știi, da. mai bine nu strici. Cu echipamentele pe care le vor primi cei de la ISU din partea Fundației Asist, ei vor organiza totodată și anumite sesiuni de prim ajutor pentru a instrui membrii din comunitate care își doresc să știe mai multe despre aceste proceduri pe care le pot face. Este excepțional. Concertul de colinde organizat săptămâna trecută, tot așa, în ce am înțeles, a fost o reușită. Da, a fost o reușită, a fost o combinație între muzică clasică și cântece de Crăciun. Acestea au fost susținute de către artiști de la Colegiul de Artă din Suceava și totodată alături de o soprană din Iași, o tânără soprană care a impresionat audiența prin calitățile sale. Și ne bucurăm că putem să venim la oaltă împreună cu artiștii locali pentru astfel de inițiative. De altfel, foarte frumos a fost gestul lor de a susține acest spectacol pro bono, reușind astfel să susțină cauza pentru care noi am făcut apel în acest an. Pe această cale aș vrea să-i mulțumesc domnului profesor Iohannes de la Colegiul de Artă, care ne-a ajutat să orchestrăm întreg evenimentul din punct de vedere artistic. Bun, în primul rând trebuie să spunem că audiența a fost generoasă în măsura în care permite locația respectivă, și anume Biserica Catolică, Catedrala Catolică, da? Și mai mult decât atât artiștii care au fost prezenți la eveniment, adică unul sau o echipă într-adevăr frumoasă. Ori din perspectiva asta trebuie să spunem că lucrurile chiar s-au așezat pe o reușită, mai ales că văd că printre cei care au participat au mai fost și să spunem așa, eforturi și ale altor cluburi sau societăți pentru Într-adevăr, noi în cadrul evenimentului ne-am dorit să aducem aprecieri și partenerilor noștri strategici, astfel că am oferit câte un certificat de apreciere celor de Rotary Club Suceava Bucovina, cu care avem deja un parteneriat de lungă durată. Noi susținem în fiecare an sinfoniile de toamnă cu diferite momente artistice. Totodată avem foarte multe colaborări cu EduMax pe zona de educație. Și am adus aprecieri și celor de la Sercom Electric, care de 2 ani de zile ne redirecționează 20% din impozitul pe profitul companiei, lucru care ne ajută foarte mult în toate inițiativele pe care le avem. Suntem după un eveniment important, donarea a 3 seturi. Și un set câte manechine? Are un manechin și un braț de manechin în care ei pot exersa cum să facă injecții intravenos. Injecții intravenos și, bineînțeles, manevrele de resuscitare, da? Da. Pe manechin, manevrele de resuscitare. Deci 3 seturi. Acest manechin redă foarte bine corpul uman și atunci este foarte aproape de
realitate tot ce exersează voluntarii și personalul paramedical. Cam e ceva și asta, cum să spun, exact pentru a ieși de pe acel neonorant ultim loc în ceea ce înseamnă salvarea la nivel european, din punctul ăsta de vedere. Poate, cu Doamne ajută, un efort de aici, de la Suceava, un efort în altă parte și lucrurile funcționează. Însă, trebuie să spunem că Fundația Umanitară Asis nu e la prima ispravă de acest gen. Am mai făcut anul trecut un rând de donații. Noi ne-am fundat acum 2 ani, timp în care am realizat mai multe activități. De ce? Totul a pornit de la membrii companiei Asis Software. Această fundație este fondată de voluntari și membri din cadrul companiei noastre. Asis Software a intrat așa pe piață la bun început ca un pilon important și am văzut cum a reușit în primul rând să reziste în această piață a software-ului. De-a lungul timpului, Asis-ul nu numai că a rezistat în piață, a devenit un pilon principal pe ceea ce înseamnă dezvoltarea Sucevei și un reper al Sucevei. Dar de aici nevoia asta de a se implica în viața cetății, să-i spunem așa, în viața comunității. Așa e. Noi realizam mai multe acțiuni umanitare în cadrul companiei, însă ne-am dorit să trecem la nivelul următor, să fie tot într-un cadru mult mai organizat, care să ne permită să avem un impact și mai mare asupra comunității. De aceea a venit ideea aceasta de a fonda o fundație în care mare parte dintre voluntari sunt angajații companiei și oameni care de-a lungul timpului au venit cu inițiative de a face bine celor din jur. De la acțiuni ce țin de partea de educație până la sprijin umanitar, cazuri medicale pe care ei le cunoșteau. Astfel că în februarie 2022 noi am dat viață acestei fundații și de atunci ne-am orientat pe mai multe arii din comunitate, unde am crezut noi că putem să aducem un aport. Aveți 2 ani. Asis Software cât de mare e la ora actuală? Adică avem peste 350 de angajați. Mare parte dintre ei sunt în Suceava, dar avem și mulți colegi care lucrează remote din alte orașe, București, Constanța, Cluj, Pitești, Ploiești. Ne-am extins foarte mult și inclusiv din alte țări. Români care sunt stabiliți în alte țări sau nu neapărat români și colegi de alte naționalități. Așadar, implicați fiind în aceste lucruri, deci suntem mulți, suntem așa, hai să facem și fundația. În câte cazuri v-ați implicat până în momentul de față, de când sunteți fundație? Cred că avem peste 50. Iar acestea sunt în mare parte structurate pe 4 piloni principali. Partea de educație, care îi acordăm o importanță majoră, partea social-culturală, partea de sănătate și sprijin umanitar. Hai să le luăm așa puțin pe căprării, să dăm câteva exemple, dacă nu cu persoane, nu cu nume. Barem în ce direcție a fost? Pe educație, bănuiesc că în bună măsură, ori în a sprijini performanța, exact, ori în a sprijini persoanele aflate în dificultate, bănuiesc. Pe zona de educație avem mai multe inițiative. Una dintre ele o considerăm noi foarte importantă pentru că prin intermediul acesteia noi dotăm laboratoare de robotică, laboratoare de informatică, am realizat câteva clase smart. Aici pot să dau un exemplu, școala din Ipotești are un laborator de robotică dotat de la zero de către Fundația Umanitară Asist, cu echipamente de robotică pentru copii, cu tablete, un număr mare de tablete, cu laptop, tablă inteligentă. În urma acestui exemplu au continuat să vină solicitări de la școlile din județ, astfel că am dotat o clasă smart la Colegiul Nicu Ganei din Fălticeni. Am contribuit la pictarea pereților unei școli de la Baineț, unde rata abandonului școlar este foarte mare, așa încât cei de acolo s-au gândit că făcând holurile școlii mai atractive prin mai culori și poate ține desene, mai mult la poate școală. ține mai mult la școală. Da. Și voluntarii noștri au mers acolo și împreună cu cei din comunitate au pictat pereții. Copiii la final au fost foarte încântați. Totodată pe zona educației eu am oferit burse școlare. Mai este Adrian Hânțescu din Suceava, care
este implicat la nivel național într-o echipă de robotică. Noi l-am susținut pe acesta să ajungă la Campionatul Mondial de Robotică, unde a și fost premiat. Și foarte important pentru noi este că în ultimele ediții de Sinfonii de Toamnă noi am oferit pe scena sinfoniilor un premiu de excelență în educație profesorilor care s-au remarcat prin rezultate foarte bune. Anul trecut a fost premiat domnul profesor de fizică Costan Costică pentru 50 de ani de activitate și mulți olimpici internaționali și naționali. Iar anul acesta l-am premiat pe domnul profesor de fizică și astronomie Petru Crăciun. Pe sprijin umanitar cel puțin, pentru că a coincis momentul în care a fost înființată fundația. Pe zona de sprijin umanitar, mult din efortul pe care l-ați făcut a fost conjugat și, cum de altfel cred că știm cu toții foarte bine, acel val de emoții, acel val de fapte bune pe care le-au făcut românii atunci când au început să apară refugiații din Ucraina. Adică noi, la rândul nostru, i-am impresionat pe alții prin felul în care am reacționat. Da, pentru noi a fost o perioadă foarte agitată, fiind chiar la început, dar văzând nevoia de la granițele noastre atât de apropiate, ne-am implicat în mod activ în criza refugiaților din Ucraina. Zilnic mergeam cu donații la centrele de refugiați, am fost în vamă alături de aceștia, am creat parteneriate prin care am vrut să susținem tot ce se întâmpla atunci. A coincis cumva momentul înființării fundației, nu? Da. A fost chiar la început și nu am stat pe gânduri în a interveni în această situație. Ulterior, noi ne-am creionat mai bine direcțiile pe care vrem să activăm. Spuneați, v-ați creionat, ok, hai să, până la urmă, trebuie să te diferențiezi puțin în lumea asta. Așa este. Ne-am bucurat să avem un parteneriat foarte bun cu Teatrul Matei Vișniec din Suceava și să ne aducem aportul în cadrul festivalului Matei Vișniec. De altfel, în cadrul acțiunilor noastre de susținere a refugiaților din Ucraina, împreună cu teatrul am organizat și o piesă de teatru pentru copii refugiați, care a fost foarte bine primită de aceștia în perioada respectivă. Iar apoi, în cadrul festivalului, noi am susținut diferite acțiuni pe care teatrul le-a întreprins atunci. Totodată suntem alături de partenerii locali care au diferite evenimente menite să susțină și să promoveze cultura. Pe zona de sănătate am susținut mai multe cazuri medicale. Noi avem acțiuni importante pe zona de susținere a copiilor diagnosticați cu spectru autist. Aici, compania Assist Software a dezvoltat și o aplicație care ajută la terapia acestor copii, terapia acasă a copiilor cu acest diagnostic. O aplicație care ajută atât pe terapeuți cât și pe părinți să poată monitoriza progresul copiilor și acest lucru este foarte bine particularizat pe nevoia fiecărui copil în corelație cu ceea ce recomandă terapeutul. Este o aplicație de care suntem foarte mândri și care are un impact foarte bun și în rândul clienților noștri internaționali care își doresc ca o astfel de aplicație să vină în sprijinul părinților la nivelul Europei, nu doar la nivelul României. Și tot pe zona de autism au fost diferiți copii care au beneficiat de terapie prin cadrul fondurilor obținute de la fundație. Totodată cu Help Autism din Suceava am avut colaborare, am donat acolo un centru de joacă pentru copii și, bineînțeles, cu terapeuți din zona de autism care contribuie la dezvoltarea aplicației noastre, pentru că aceasta este, bineînțeles, realizată în colaborare cu specialiști. Și pe lângă acest lucru, numeroase cazuri medicale unde era nevoie de fonduri pentru operații, noi am ajutat acolo, chiar și în ultima perioadă, cel puțin 3 cazuri din Suceava. Asta e numai care ți le aduce aminte de dată recentă. Da, ce să spun, eu mă bucur de activitatea pe care o faceți. Mi-aș dori să nu aveți cazuri medicale, să mergeți așa pe premiere doar în excelențe, dar din păcate însă va trebui în continuare să faceți și noi să ne bazăm pe voi, pe
alte fundații asemenea vouă, pentru că nu sunteți unici, dar aveți unicitatea voastră din această perspectivă și lucrul ăsta ne bucură. Mai mulți care facem bine, cu atât e mai frumos pentru întreaga societate, comunitate. Noi ne continuăm misiunea de a avea un impact pozitiv în comunitate și în anul care vine vom avea numeroase inițiative pe zona de educație. De altfel, aveți deja conturate, creionate câteva în plan? Desigur, în ianuarie vom avea un parteneriat cu Școala din Ipotești, care organizează un eveniment important pentru profesorii din țară. Noi vom avea acolo prezentări pe zona de tehnologie, pentru a pune la curent pe profesori cu noutățile și modul în care ei pot să vină cu ceva nou în fața elevilor în ceea ce privește tehnologia modernă, device-urile, aplicațiile care pot fi folosite pentru a face învățarea mult mai atractivă și interactivă. Totodată continuăm parteneriatele noastre strategice cu Rotary, cu teatrul, cu EduMax. De altfel, cu EduMax am organizat numeroase activități pe zona aceasta de educație. Acestea au fost dedicate atât copiilor cât și profesorilor care au participat la diferite conferințe și continuăm să primim solicitări din partea școlilor. De aceea cine ne urmărește și știe că am putea contribui la a aduce un impact pozitiv în școala în care se află, noi suntem deschiși pe fundația-assist.ro. Pe website aveți datele de contact, ne puteți trimite cazul și noi de acolo preluăm și vedem dacă putem să aducem un aport. Asta era, cred că, ultima întrebare pe care aveam să ți-o adresez, dar ai răspuns fără măcar să-ți mai pun cum puteți fi găsiți. Suntem totodată și pe Facebook, pe LinkedIn, pe Instagram. Nu mă îndoiesc. Acolo puteți vedea toate activitățile noastre și să ne susțineți sau unde considerați sau și propus de colaborări sau prezentarea unor cazuri. Cătălina, mulțumesc! Mulțumesc eu îți mulțumesc și ție pentru prezența în emisiune. De asemenea, îți mulțumesc ție ca să transmiți aceste mulțumiri Fundației Umanitare Assist pentru ceea ce faceți, ceea ce vă propuneți să faceți în continuare. Pentru că, repet, avem nevoie de genul acesta de grup care să impulsioneze, să ne impulsioneze să facem și fapte bune. Mulțumim! Sărbători fericite întregii echipe de la Assist. Stimați ascultători, atât pentru această ediție a emisiunii noastre, până la momentul reîntâlnirii, toate cele bune, tot ceea ce vă doriți să vi se îndeplinească. Față în față cu Marius Cocoș.